Vă salut, dragii mei, că tot se apropie Paștele. Vreau să vă arăt cum gătesc eu pulpa de miel. Am aici pulpă de miel dezosată, oasele le țin pentru ciorbă, legume pe care le voi găti separat, iar ca și condimente am să folosesc cotanii pentru că au o paletă foarte mare, au și 4 râșnițe noi, bio, piper negru, piper mozaic, chili și verdețuri. Deci am de unde să aleg, îmi fac de cap astăzi. Primul lucru pe care am să-l fac, am să condimentez pulpa de miel. După cum vedeți, am dezosat-o și am întins-o cât mai mult pentru că vreau să o rulez o cu sfoară, bag la cuptor și abia aștept să o tai așa. Punem pulpa de miel, tocmai și pasta aici, sare. Îmi place când răjnesc eu sarea și piperul și tot. Am pus sarea, sare, piper, așa încep în tură. Ce bine miroase piperul măcinat proaspăt. Asta îmi place cel mai mult. Condimentele pentru miel. Are și un pic de mentă. Miroase bine. Ce înseamnă să pui de sus? Se distribuie cum trebuie. Condimentez pe ambele părți. Cam astea sunt condimentele pe care am să le folosesc la miel. Ce vreau să fac acum, îl rulez, îl leg cu sfoară și am să-l bag la cuptor. Împletim. Dar vezi, dacă am făcut lucru manual când eram mic, l-am legat, am făcut și nod, mai facem unul ca să țină. Să aveți grijă în momentul când este gata, să nu uitați de sfoară. O avem și pasta gata. O să mai pun un pic de condimente că le-am pierdut. Pun cu partea asta în sus, cu grăsime. Am aici vreo 4-5 căței de usturoi. Piper boabe. Ambalaj nou. Am să pun vin roșu, de la, cred că am 300 de ml de vin roșu. Puneți vin sec. Foi de dafin. Mai bine miroase dafinul ăsta. Nu știu cine l-a inventat, dar... Acum am să-i mai pun puțină apă, să nu se ardă. Iar acum, un pic de ulei de măsline. Vreau să prindă o crustă frumoasă. Un pic de crustă așa cu piper, senzațional. Am gata mielul. Acum am să fac legumele. Am aici așa o sfeclă și jumătate, oțelină, cam așa, bine, 4 morcovi și 2 păstărnac. Sare. Gândiți-vă că toate legumele astea sunt rădăcinoase și toate sunt dulci. Piper. Deja miroase foarte bine. Sare, piper, cimbru. Îmi place cimbrul foarte mult. Și cam astea sunt. Acum, ulei de măsline. Cam 200 de ml de ulei de măsline. Și puțină miere. Miere pun că vreau să le caramelizez. Nu pun foarte multă miere, dar totuși. Ați văzut, 40 de grame. Dacă au condimente destule. Dacă nu mai pun, vedeți că le-am tăiat mari, așa, sunt bucăți mai mari. Le bag la cuptor. Mielul și legumele în același timp, undeva la 160-170 de grade, deci un foc mediu, o oră și un pic, în funcție de cuptor. Miroase a fi. Așteptăm să fac. Se simt foarte bine și condimentele. Foarte gustos.
Dragii mei, asta este rețeta mea, pulpă de miel la cuptor, condimente Cotani. Vă urez Paște fericit!